Bună, sunt tot eu, Mara. Asta e lumina de la lampă. Așa, deci este iar raftul meu cu ponei, după cum îl știți. Păi, pentru frumoasa Ruth, azi o să-i spun poneii mei. Să știți, pentru frumoasa Ruth. Ok? Și mersi că suntem prietene. Așa, deci, aceasta e Sunset, Plum, Sky Wishes, aici o poză cu Fluttershy, Lotus Blossom, Rainbow Dash, Twilight, Honey Race, Golden Harvest, Applejack, Glinda, Royal Reef, Musty Orange, Shoeshine, Grape Delight, Apple Honey, mai jos. Așa, deci, aceștia doi nu prea știu cum îi cheamă. Nightmare Night, Ratty, Fluttershy, Celestia Twilight Spike, Pinkie Pie, încă o Twilight, am 3 de Twilight, 1, 2, 3, Blue Sky, scuzați-mă, și Winter Holiday. Era acolo în ponei. Aici un desen cu Applejack făcut de mine. Și încă niște activități cu ponei pe aici. Aici, păi, trebuie să recuperez pe Rezidie Equestria Girl. Acolo e Pinkie Pie de când era mică, da. Astea sunt clămițele. Aici îmi păstrez eu cartonașele de la punguță. Iar aici sunt revistele. Azi a apărut revista cu Applejack cadou. Yay! O să mi-o cumpăr. Deci am 2 rafturi. Iar aici e lista. Am lista și aici. Dar că e lipită de perete. Oglinda. Bună! Mi-am tăiat părul. Ok. E camera mea. Da, mă uit la Avatar. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Pa! Și nu uitați, e pentru frumoasa Ruth.